Salutare! Avem astăzi un iPhone 15 Pro Max de reparat. Este un telefon care nu pornește. Cel mai normal, de fapt cel mai obișnuit motiv pentru care nu pornesc este când avem un scurt. Așa că începe investigația super simplu, ne uităm sus aici la USB Supply și încercăm primul lucru să vedem cum se comportă dacă încercăm să îl încărcăm. Da, și vedem că nu negociază, rămâne la 5V și vedem niște spike-uri de, nu știu exact de cât sunt, când avem cât un spike de vreo 30 de mAh pare că a fi. Apoi rămâne la un 3 mAh, 33, deci clar asta ne zice și mai mult că ar fi un scurt. Bun. Iarăși mergem mai departe. Telefonul este deja desfăcut. Le desfac înainte să încep video ca să nu mai pierdem vremea cu desfăcutul lor, că durează destul de mult. În al doilea rând îl punem pe sursă să vedem care este comportamentul când alimentăm placa pe portul de baterie folosind o sursă de laborator și ne uităm unde e aici la PS1, da? O să pornesc sursa în 3, 2, 1, da? Și vedem un scurt direct, un consum de 5 amperi. Bun, care e următorul pas? Știți că la iPhone-ele astea noi sunt două plăci lipite una peste alta, cu un interpozer între ele. Acum trebuie să ne dăm seama dacă scurtul este pe placa de sus sau pe placa de jos, dacă este și pe fiecare placă, de exemplu, dacă e pe placa de sus, trebuie să ne dăm seama dacă este deasupra sau de desubt. Interesant ar fi să nu fie, deși în 90% din cazuri scurt este între plăci, trebuie să desfacem plăcile. Așa că voi desface placa și cred că ne mutăm sub microscop, o să folosim și camera termică să ne dăm seama cam de unde vine căldura. Pun pe pauză, desfac tot, fiindcă iar o să dureze un pic și revin când sunt toate desfăcute și suntem sub microscop. Da, bine, am desfăcut placa aici sub microscop. Bun, hai să vă explic un pic ce o să facem. O să injectăm, dar o să injectăm direct în main. Avem aici două peduri de main, cred că asta două. O să ne uităm imediat pe schemă să vedem. Dar vreau să vorbesc despre o chestie, o greșeală care o face lumea foarte des. Da? Deci noi normal dacă punem sursa de alimentare, cum am pus-o când am testat, deci în locul bateriei, noi injectăm 4V direct în portul de baterie. Da? Și să zicem că, vedeți voi, aici este chipul care produce linia de main. Este chiar aici sub shield-ul ăsta care îl vedem în colțul din dreapta sus, unde avem ecranul microscopului. Practic îmi vine firul de la baterie, plusul îmi vine în acest chip și din el îmi iasă o linie de main. Cred că asta este, da? Da. Asta este linia de main. Acum e normal, noi dacă avem un scurt undeva pe main, oriunde, efectiv oriunde, unde vedeți piesele astea cu roșu, poate fi un scurt. E normal că noi dacă punem camera și alimentăm direct pe mufa asta, este normal că acest chip se va încălzi, fiindcă va prelua tot șocul scurtului. Da? Deci disipația termică va fi în acest chip. Zona asta o să ni se încălzească. Am văzut, de exemplu, săptămâna trecută am avut la reparat un telefon care chiar a fost distrus de un alt service. A avut un scurt exact, un 15 Pro Max, nu, pardon, un 15 Pro. A avut un scurt, oare unde? Pe main, uite pe condensatorul ăsta de aici, exact ăsta de aici de sus a fost scurtul. Mi-am dat seama după aia. Ei au desfăcut shield-ul ăsta, au împrăștiat toate piesele astea, n-am mai putut să le pună la poi, sunt foarte înghesuite și mici. A venit telefonul și încălzit foarte tare într-o stare groaznică. Am așezat toate piesele astea la loc, efectiv.
Am înlăturat scurtul de pe condensatorul ăla care era în scurt, dar telefonul tot nu a pornit pentru că îl încălziseră enorm. I-am schimbat și PMIC-ul, n-a mers nici aia, în final a trebuit să fac un swap complet. Telefonul a mers după swap, a fost ok, nu am filmat telefonul ăla fiindcă a fost un pic urgent și nu prea filmez când sunt urgențe. Dar așa că vom injecta direct în main, deci vom injecta aici tensiunea și vom veni cu camera. Dacă injectăm direct aici, practic ăsta este scos din ecuație, nu se va mai încălzi și vom vedea în ce parte se va încălzi telefonul. Bun, hai să luăm un pic, o să găsesc eu și mi-ar trebui un crocodil pentru masă. Doamne, atât am aici, nu știu cum să mi le organizez. Rahat. Un crocodil pentru masă, da, și un plus, așa le luăm așa. Bun, și le legăm la sursa asta de aici, un pic înghesuială. La mine nu știu cum să le mai aranjez, masa este foarte mică. Recall 1, e pe 4,1 V, hai să îl pornim. Da, și îl vedeți acolo la PSU2 deasupra. Legăm. Na bine, am scăpat pe jos camera termică, sper să mai meargă. Hai să încercăm să pornim softul de cameră. Mai pornește? Dacă mai pornește, ca norocul. Bun, și am zis că injectăm, stai să vedem că nu mai țin minte unde este. Unde este? Aia 2 pini. Bun, hai să facem așa, bun. Și hai să vedem care Dumnezeu. Deci 1, 2, 3, 1, 2. Deci aici așa ar fi. Bun, să vedem ce se încălzește. Se încălzește ceva aici, vedeți? 1, 2, 3, 1, 2. Da, de se vede aici, evident este pe partea cealaltă, cum ne e nouă norocul, și este între mufele astea două, undeva. 1, 2, 3, 1, 2, mai facem o dată. Da, avem un consum de 4 amperi, mult de tot. Evident este, nu-i sub shield, ci pe partea opusă. Bun. Da. Nasoală treaba, pentru că trebuie să desfacem plăcile. Așa că voi pune din nou pe pauză. Nu mai stăm să filmăm cum desfacem plăcile, că avem o grămadă de videouri pe tema aia. Și revin când plăcile sunt desfăcute și ne uităm să vedem cum îl atacăm și unde ar fi problema. Așa. Am desfăcut plăcile. Ne interesează placa de sus pentru că am concluzionat că acolo ar fi problema. Și acum hai să ne uităm un pic pe board view, da? Deci noi am văzut că se încălzește undeva în zona asta. Dacă se încălzește în zona asta, acum sunt selectate toate piesele care sunt pe main, pe linia care e în scurt. Deci dacă ne-am uitat în oglindă, eu aș bănui că e unul dintre condensatorii ăștia doi de aici. Da? Deci, sincer, așa cred. Acum, metode să identificăm. Primul, ne putem uita la microscop, să vedem dacă observăm ceva crăpătură. Să ne uităm așa. Ceva ciudat la ei. Sincer, nu prea îmi dau seama. Acum, microscopul meu e constant din asta fix. Nu-i cum vedeți la Sorin, de exemplu, să-l pot ridica la sa, deci nu pot să-l manevrez foarte, foarte tare. Bun, nu observ nimic deosebit aici.
Vă mai arăt o metodă, de exemplu folosind, dacă aveți un multimetru super șmecher, de exemplu cum e multimetrul ăsta meu de 6,5 digits, da? Deci practic el e pus, îl vedeți acolo sus pe ecran la multimeter, este pus în ohms, da? Și măsurăm, de exemplu, măsor diverse puncte de main. De exemplu, asta este una mai depărtată, avem, ia să vedem, avem 0,3 ohmi, da? Dar putem folosi toate cele 6 digituri de după. Bun, hai să ne mai apropiem un pic, să ne uităm la condensatorul ăsta de aici, de lângă procesor. Da, este al 1, 2, 3, 4, 5, la 1, 2, 3, 4, 5. Deci practic aici avem 0,187. Bun. Ne ducem spre condensatorii noștri. ,185 deja. Vedeți, e tot mai mic cum ne apropiem de scurt. Da. Nu este o metodă mega precisă, dar poate fi folosită dacă aveți sculele necesare. Altfel, luăm camera termică, care este cea mai precisă metodă dintre toate. Dacă ajung și la fir. Bun, și cu asta vom vedea clar unde e problema. De data asta nu voi mai injecta, ci voi folosi direct alimentarea, că dacă injectez trebuie să-mi folosesc o mână pentru probă, o mână pentru cameră, este destul de complicat. V-am povestit de ce am injectat inițial și v-am arătat greșelile care le face lumea. Da, ne mai putem uita încă o dată, să le și vedeți. Bun, deci eu am acum legată sursa, care o vedeți acolo la PSU1, o am legată pe baterie. Da? Haideți să pornim camera termică. Așa, să vedeți și voi. Bun, și vedem aici flexul, da, de la sursă. Vedem aici chipul, sub shield ăsta este chipul care produce main-ul și ce se întâmplă? Ia uite ce se întâmplă, vedeți? Pornesc sursa, o vedeți la PS1 și se încălzește toată zona aia. Na, toți începătorii zic, na, acolo e problema, acolo e scurtul. Nu e acolo scurtul, scurtul este mai departe pe main. Ne apropiem de zona unde o bănuim noi, da? Și vedem clar, condensatorul acum am multe reflexii. Vedem clar al doilea condensator despre care vorbeam de jos, cum se încinge. Bun. Nu a fost greu. Astea sunt majoritatea problemelor la telefoane. Bine, cele care nu sunt sparte, nu sunt lovite, scurturile astea pe main sunt destul de frecvente. Bun, ce facem acum? Acum scoatem condensatorul ăla. Nu-l scoatem, ci încercăm să-l rupem de-a dreptul. Nu vreau să vin cu căldură, deși putem veni cu căldură aici, că nu afectăm nimica. Nu e nimica dificil pe partea asta, dar hai să încercăm. Nu, hai să-i dăm direct căldură. Îi dăm cu aer cald și îl scoatem. Mi-e frică să zic ca Sorin, say hello to my little friend, că avem acolo chipul acela audio. Da, ăla e un chip audio. Bun, că nu vedeți nimica, vorbesc chiar singur. Ăla de lângă am impresia că e un chip audio, dacă nu mă înșel. Hai să ne uităm pe board view. Da, deci este amplificatorul de la cască, deci cel de sus. Am exagerat aici cu zoom-ul. Așa, și hai să îl eliminăm de acolo. Nu-l vom înlocui pentru că mai are, ați văzut, un prieten lângă. E ok.
Da, nu-mi place cu aer cald, dar fiindcă trebuie să așteptăm un pic după aceea să testăm placa. Rămâneam baterie, mi se termină și bateria la microfon și trebuie să mă duc să cumpăr, că efectiv nu mai am baterii. Bun. Am scos condensatorul, hai să punem multimetrul în continuitate, deși placa este mega fierbinte. Să vedem dacă mai avem un scurt. Da, și nu mai avem scurt. Da, acum el o să crească, că placa e mega coaptă. Bun. Nici nu mai testez, dacă deja eu zic să trecem la curățirea plăcii. O să opresc camera asta frontală și o să las numai microscopul, fiindcă o să pun pe rapid. N-are rost să ne pierdem vremea foarte mult pe curățitul plăcii, dar vreau să păstrez, să vedeți cum o fac, deși cred că mai am video pe tema asta. Bine, hai să vedem ce ne-a reușit. Testăm întâi, nu punem în carcasa. Curățăm asta bine. De flux pe margini. Am schimbat fluxul, mă. Foloseam să căs, că înainte foloseam un flux de la mecanic care a fost inițial foarte bun. Am luat un borcan, m-a ținut mult. A fost super happy, am mai luat un borcan, a fost oribil. Al doilea a schimbat ceva la el. Și acum am luat de la Chip Quick 4300 din la sintetic. Tare bunii, Doamne. Nu ai avut flux bun de mult. Hai să legăm sursa. O să leg PSU1, da, îl vedem aici pe ecran, dacă îl și pune eu. Bun, pornesc sursa, PSU1, nu avem niciun consum, ceea ce e bun. Și încercăm un prompt to boot. Scurt, da, pare ok, îl opresc. Că vreau să-i pun ecranul și mă interesează dacă avem e-mail și dacă wireless-ul funcționează, ca să nu facem 7 lucruri, adică un lucru de 7 ori. Bun, pornim iară sursa și dăm care-i pinul 4. Încercăm să-l pornim. Bun, avem Apple logo. Îl vedeți și voi aici un pic plin de amprente ecranul, dar nu-i bai că-l curățăm după.
S-a stins. Ioi, cred că sursa asta mea nu face contact bine. Mai dăm o dată, sper că e de la sursa și nu e altceva, că m-a trăznit. Dacă trebuie să mai desfac o dată. Bun, avem Apple logo. Așa, acum voi nu o să vedeți, nu mișcă cablul ăsta, e ca dracu. 2310. Și ceva undeva mi se întrerupe. Da, fain e ecranul negru. Bun. 2310. Mă interesează doar e-mail dacă avem. Bun, e-mail avem. Și vreau să mai văd dacă avem. Dumnezeule, are 5000 de chestii deschise. Telefonul ăsta. Ce mă nervează. Eu nu înțeleg oamenii ăștia care își lasă toate deschise. Și jocuri și... Eu multe nici nu mai fac. Bun, unde e settings-ul? Settings. Wi-Fi not connected. Aia e bun, înseamnă că este pornit. Opresc sursa. Așa. Și deconectăm flexurile. Și trecem sub camera de sus, da? Bun, și hai să vedem. Ne uităm la USB supply aici. Să vedem acum ce se întâmplă. Ar trebui să se întâmple ceva. Bateria moartă. Bun. A și negociat, ați văzut că a crescut la 9 V, da? Cum a scăzut iară, cred că o să pornească telefonul. Da. Iată-l că pornește, îl punem un pic așa. Dacă trebuie blurat ceva. Bun, nu trebuie blurat nimic, nu un pic să-i bag codul. Așa. Și să vedem noi. Odată, setări. Wi-Fi. Wi-Fi avem de toate și 2, 4 și 5. Un pic să mai închid din asta că sunt 5000 deschise. Dumnezeule sfinte. Extraordinar, deci așa ceva n-am mai pomenit. Uitați-vă voi, oameni buni, cât îs. Bun, hai să vedem. E-mail. Avem. Wi-Fi avem. Camerele, dacă le-am găsit undeva. Camera. Oi, avem de toate. Portret. Avem. Bun. Sunet avem. Deci, totul este ok. Asta a avut și o cartelă. Nu știu dacă e cartelă de test ce a fost de la service unde a fost. Ori e chiar o cartelă de-a lui. Hai să vedem. Nu știm dacă prinde ceva orba. Uite că a prins semnal. Dacă formăm 300. Nu știu dacă merge 300 pe cartela asta. Parcă era de Orange. Interesant. Asta e o cartelă din a meu care îl folosesc să filmez. Să că pot să scot fără să deranjez filmul. Da, call fail. Bun. Hai să vedem cu a mea. Mă interesează să se formeze. Poate e ceva prepay, nu știu ce este. Nu trebuie mobile plan. Bun, am semnal 300.
Da, nu te prostii. Trebuie să aleg aici, nu știu cum este, așa. Da, trebuia să aleg secondary line. Bun venit la Orange. Dorești... Bine. No, deci cam asta este. Mersi că m-ați urmărit, sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o, mă ajută mult și ne vedem cu altă reparație. Salut!